Bun, programul este gata. Am tras la bază și vreau să vă arăt cum dăm noi macaraua pe liber și avem și un vânt de 23 km/h și așa putem să ne dăm seama dacă funcționează giruieta la macara sau nu. Așadar, apăsăm de butonul de 0, asta este valabil pentru macaralele liber. Avem un buton 0 aici pe care trebuie să-l apăsăm, este butonul roșu, după care ținem apăsat 2 secunde de un buton pe care se dă macaraua pe liber. Și acum așteptăm ca macaraua să plece și vântul să o împingă la poziția corectă de giruietă. Adică, practic, macaraua să fie pe direcția vântului. Deja începe să se învârtă foarte ușor pentru că vântul este foarte scăzut, 20 km/h nu sunt foarte mulți. Așadar, eu sper să aveți răbdare, sper să avem vânt mai puternic pe viitor, pentru că vântul în general vine în rafale în zona asta, este o zonă de câmpie și cam peste tot vine rafale. Probabil rafale de până la 70 km/h, la care la noi astăzi nu este cazul, pentru că nu este anunțată vremea atât de periculoasă. Iar la cele care au metri pe secundă, probabil 120 de metri pe secundă deja este destul de mult. Macaraua practic a început să-și ia destul de mare viteză. Și cam asta este. Macaraua, când o să ajungă pe direcția vântului, adică o să trebuiască să se învârtă destul de multișor undeva în zona este direcția vântului, pentru că îmi pot da seama după niște eoliene. Practic, acum vedeți, macaraua nu are, adică eu nu am mâinile pe joystick-uri la macara și ea se învârte singură. Așadar vă las să priviți în continuare. Uite, și colegul meu a tras la bază, probabil se pregătește și el de plecat acasă, așa cum o pregătesc și eu, dar am zis că să vă fac și acest mic clip. Poate sunteți curioși cum se vede într-o macara sau cum se vede dintr-o macara atunci când ea funcționează singură, când este dată pe liber sau în giruiet, așa în termen normal. Și cam asta este, ea de acum o să înceapă să se oprească, pentru că asta este direcția vântului aproximativ.